Tétunknak nyitott, de visszakérünk. Nem lehet, de visszakérünk. Pergunciek, a pentevi stáció, a stessze, Domnul. Amin. Iisuse, vino la noi. Amin. Te vrea poporul tău, Iisuse, poporul ce pere nevoi. Căci oastea ta e în plină luptă, Iisuse, vino la noi. Iubirea, Doamne, ascunsă în inim. Poporul pere nevoi. Strigând spre ceruri, te cheamă iarăși, Iisuse, vino la noi. Sunt astăzi zile de grea durere. Sosita vremea de-apoi. Te vrea poporul și te cheamă, Iisuse, vino la noi. Iisuse, cei care plâng te cheamă, căci lacrimi curgi și voi. Au lipsă, Doamne, de mânghiere, Iisuse, vino la noi. Te vrea poporul tău care plânge, părăsit în crude nevoi. O nouă jertfă îți cere lumea, Iisuse, vino la noi. Iisuse, blândul nostru păstor, pătrunză-o furii la oi. Prădat-o iarăși turma ta mică, Iisuse, vino la noi. Te vrea poporul tău azi, Iisuse, poporul ce pere nevoi. Au lipsă, Doamne, de mângâiere, Iisuse, vino la noi. Fraților și surorilor, mesajul pe care Domnul Iisus vrea să-l pune pe inima noastră astăzi, în această adunare, în această biserică, este Iisuse, vino la noi. Domnul Iisus a spus în fața Tatălui, Tată, sosita ceasul, a sosit ceasul, fratele meu și sora mea, a sosit ceasul, Iisuse, vino la noi. S-a predicat și se predică frumos în fiecare duminică. Ce frumos este când s-a înmulțit sămânța, până la 100, până la 60, până la 30. Dar, fratele meu, după ce s-a înmulțit sămânța, ce facem cu sămânța? Fiindcă uităm să mai continuăm după înmulțirea seminței. Iisuse, vino la noi. Știm calea de acasă până la biserică, dar am uitat calea de la biserică până la cer. Știm calea de acasă până la adunare, dar am uitat calea de la adunare până la Hristos. Știm calea de acasă până la rugăciune, dar am uitat calea până la cer. Iisuse, vino la noi. Doi oameni mergeau printr-o cetate. Doi oameni străini. Și întrebau prin cetate, unde este casa văzătorului? Unde este casa omului Dumnezeu? Unde este casa lui Samuel? Întrebau. Oamenii i-au indicat acolo. Și a ajuns în fața propriului Samuel. Unde este văzătorul? Întreabă. Și Samuel a răspuns, eu sunt văzătorul, fratele meu și sora mea. Azi ai ocazia, azi ai prilejul în casa lui Dumnezeu și în biserica lui Dumnezeu să întrebi inima ta, unde e Hristos? Ca să spună Hristos, eu sunt Hristos. Eu sunt în fața ta, eu sunt în biserică, eu sunt la adunarea ta. Dar trebuie să-L cauți, trebuie să-L întrebi unde este. Pentru că oamenii aceia au întrebat, oamenii aceia își căutau de fapt niște măgărițe. Au perit, s-au pierdut niște măgărițe. Și întrebau disperați, că le-a căutat prin țari, pe câmpuri, pe dealuri, pe munți, unde sunt măgărițele? Și nu găseau măgărițele. Oamenii aceia doi era un stăpân și cu servitorul său. Servitorul speriat se apropia de o cetate și îi spune, iată, în cetatea aceasta este un om al lui Dumnezeu. Hai să-L întrebăm pe omul acesta tot ce spune se împlinește. Hai să-L întrebăm pe omul Dumnezeu. Poate ne va arăta și nouă calea pe care trebuie să mergem. În cetatea aceea era un om al lui Dumnezeu. Era Samuel. Și îi întrebau, unde este omul Dumnezeu? Unde este văzătorul? Pentru că știau. Servitorii a spus și stăpânului său, în cetatea aceasta este un om al lui Dumnezeu, care tot ce spune se împlinește. Prin aceasta cunoște oamenii, că e un om al lui Dumnezeu, când tot ce spune se împlinește, nu numai tot ce predică, nu numai tot ce cântă, nu numai tot ce se roagă, nu numai că merge la biserică, ci tot ce spune se împlinește. Fratele meu și sora mea scumpă, te cheamă Dumnezeu, te cheamă Hristos astăzi să fii și tu unul în cetatea ta, care tot ce spune se împlinește. Oamenii aceia, aia căutau în cetatea aceea, un om care tot ce spune se împlinește. Și omul acesta care tot ce spune se împlinește, prorocul omului Dumnezeu, le-a apărut în fața lor. Eu sunt acela. Pentru că omul acesta, Samuel, prorocul lui Dumnezeu, a primit de la Duhul lui Dumnezeu o științare, o seară înainte. Mâine, pe vremea aceasta, voi trimite la tine. Voi trimite la tine din un om din ținutul lui Veniamin. Și tu vei unge pe el rege al Israelului. Mâine pe lumea aceasta. Voi trimite la tine, spune Duhul Dumnezeu, prorocului. Și iată că la ușa lui Samuel bătea, unde este văzătorul? Eu sunt văzătorul. Eu sunt prorocul, eu sunt cel pe care căutați. Și atunci s-a petrecut ceva minunat.
Când au ajuns în fața lui Samuel și a spus, eu sunt văzătorul. Samuel a spus ceva. Iată că acum îți voi spune tot ce se petrece în inima ta. Oameni, niște oameni care căutau numai niște măgărițe, că nu știau să-L caute pe Dumnezeu. Nu știau să-L cheme pe Dumnezeu, să-L umble, dar știau ceva. În cetatea aceasta, în biserica aceasta, în adunarea aceasta, în ținuturile acestea, în cetatea aceasta, locuiește un om al Dumnezeu. Fratele meu și sora mea, te cheamă Dumnezeu. Să fii un om al Dumnezeu, să fii un copil al Dumnezeu, un om care Dumnezeu să lucreze prin tine, care tot ce spune se împlinește. Aceea căutau. Dar omul Dumnezeu nu s-a arătat pe el. Omul Dumnezeu nu s-a predicat pe el. Ce frumos știe să bea, ce frumos știe să cânte. Omul Dumnezeu i-a spus tânărului acestea, Saul, îți voi spune tot ce se petrece în inima ta. Fratele meu scump și sora mea iubită, în casa lui Dumnezeu, vrea să spună Dumnezeu, nu predică, nu cântare, nu rugăciune, în primul rând, ci întâi vrea să spună tot ce se petrece în inima ta. În felul cum asculți, felul cum știi să te închei Dumnezeu, Dumnezeu vrea să spune în casa Lui tot ce se petrece în inima ta. Nici nu și-am imaginat vreodată servitorul sau și prințul acela, fiul acela bogat, nu și-a pus niciodată oare întrebarea ce se petrece în inima lui, el căuta măgărițele. Dar pentru că a ajuns să-L caute pe omul Dumnezeu, omul Dumnezeu a spus, iată că a venit vremea să te întâlnești cu Dumnezeu. Iată că în biserică te întâlnești cu Dumnezeu, iată că adunare, asta și vremea să te întâlnești cu Dumnezeu. Pentru că îți voi spune tot ce se petrece în inima ta. Fratele meu și sora mea, noi nu știm ce se petrece în inima noastră. Știm să venim de acasă până la biserică. Dar ne-am pus la întrebarea, ce vrea Dumnezeu să se petreacă în inima ta? Ne-am pus la întrebarea, când venim la adunare, ce vrea Dumnezeu să se petreacă? Iată că în biserică și la adunare Dumnezeu spune, tot ce se petrece în inima ta, sau nu știa, nici ne-a auzise, tata lui nu-i prin, nu-l învățase, profesorul lui de religie și de școală nu-l învățase, lecția cea tainică a lui Dumnezeu. Îți voi spune astăzi tot ce se petrece în inima ta. Fratele meu scump și sora mea iubită, cuvântul lui Dumnezeu, biserica lui Dumnezeu și adunarea lui Dumnezeu vrea să spună, iată tot ce se petrece în inima ta. Și Saul mirat, tânărul acela mirat, a auzit. Primul lucru, primul pas. Am să-ți descoperi tot ce a zis Dumnezeu. Că vrea să facă în tine. Nu numai biserică, nu numai în cântare, nu numai în închinare. Primul pas, am să-ți descoperi tot ce a zis Dumnezeu. Al doilea pas, a luat un de lemn și a turnat pe cap lui Saul și a spus, acesta este semnul că Domnul te-a uns să fii rege în Israel. Dar apoi adaugă ceva. După aceea, vei ajunge la muntele Dumnezeu. Toată această întâlnire cu Dumnezeu este descrisă în 1 Samuel, capitolul 9, în capitolul 9. După aceea vei ajunge la muntele Dumnezeu. În pasul al treilea, în cetatea când vei ajunge, vei întâlni ceata prorocilor. Pasul al patrulea, va veni și peste tine Duhul lui Dumnezeu. Din ceata prorocilor, va veni și peste tine Duhul lui Dumnezeu. Vine pasul al cincea, vei proroci și tu împreună cu prorocii lui Dumnezeu. Vine pasul al șaselea, și te vei face alt om. Te vei schimba în alt om. Vine pasul al șaptelea. După ce se vor deveni toate aceste semne peste tine, vine pasul al optulea. Vei găsi ce este de făcut. Că Dumnezeu este cu tine. Și atunci îi adaugă prorocul niște cuvinte tainice. Acum să te duci înainte de mine la Gilgal. Unde o să vin și eu și să aducem ardere de tot și jertfe de împăcare cu Dumnezeu. Acolo să mă aștept 7 zile. Și după aceea voi veni la tine și am să spun ce trebuie să faci. Că a venit pasul al nouălea. Îndată ce a întors spatele Saul lui Samuel, în pasul acesta, Dumnezeu a făcut, i-a dat pe o altă inimă. Și a venit apoi, s-au împlinit toate acele semne ale lui Dumnezeu, cum îi spuse, și a venit peste Duhul lui Dumnezeu. Îți voi spune tot ce se petrece în inima ta. Ce se petrecea în inima lui? Întâlnirea cu Dumnezeu. Fratele meu și sora mea, întâlnirea cu Dumnezeu. Nu întâlnirea cu Scriptura numai, citirea din Scriptură.
Și după citirea din Scriptură, întâlnirea cu Dumnezeu. Nu numai să cântăm o cântare sfântă, ci după cântarea sfântă vine întâlnirea cu Dumnezeu. Pasul cel mare. Când Dumnezeu te umple, să te umple de Duh Sfânt. Saul a trecut, își căuta numai niște măgăriță. Umbla prin lume, prin păduri și pe câmpuri să-și caute măgărițele. Dar pentru el era pregătit ceva din cer, întâlnirea cu Dumnezeu. Și pentru tine astăzi, în biserica ta, în adunarea ta, în fiecare duminică, în fiecare sărbătoare, Dumnezeu îți pregătește întâlnirea cu Dumnezeu. Nu numai să te plângi de necazul sau de supărere sau de obosire, ci fratele meu, îți voi spune tot ce se petrece în inima ta. Casa lui Dumnezeu, biserica lui Dumnezeu, adunarea lui Dumnezeu este locul unde îți voi spune tot ce se petrece în inima ta, tot ce vrea să facă Dumnezeu în inima ta, pentru că este vremea să te întâlnești cu Dumnezeu. S-a întâlnit Saul cu Dumnezeu. Pentru că a venit vremea, a sosit vremea să spună tot ce se petrece în inima ta. Vrea Dumnezeu să scrie și pe inimile noastre. Așa obosite, așa bătrâni cum suntem, în vârstă cum suntem. Dar fratele meu și sora mea, vrea Dumnezeu să spună și ție. Este vremea ca să spun tot ce se petrece în inima ta. Adică întâlnirea cu Dumnezeu. În Faptele Apostolilor mai este o întâlnire cu Dumnezeu. Cu Dumnezeu. Acelui Saul care ucidea creștinii, omorau oamenii, omorau toți ucenicii Domnului, nu mai suporta să-i vadă. Dar atunci Dumnezeu a tărit o zi, când la orbit a venit o lumină din cer și a orbit. Și atunci Saul a pus două întrebări. Cine ești tu, Doamne? Eu sunt Iisus pe care tu prigonești. Și atunci ce vrei să fac? Ce vrei să fac în întreaba a doua întrebare? Cine ești și ce vrei să fac? Nu trebuie să faci nimic. Du-te în cetate și se va spune ce trebuie să faci. Și a mers în cetate 3 zile și 3 nopți, a poștit. N-a mâncat nimic, n-a băut și n-a luat în gura lui nimic. Era orb. Și numai în poști și rugăciune sfântă, după 3 zile, a venit la el un trimis al lui Dumnezeu, frate Saule. Domnul Iisus m-a trimis ca să spun, capăteți vederea și să te umpli de Duh Sfânt. Fratele meu și sora mea, ajungem tot acolo. Să te umpli de Duh Sfânt. Ne întoarcem tot acolo. Să te umpli de Duh Sfânt. Cuvântul lui Dumnezeu, aceasta vrea să facă. Întâlnirea cu Dumnezeu este să te umbi de Duh Sfânt. Noi știm și ne place să cântăm frumos lui Dumnezeu. Dar întâlnirea cu Dumnezeu este după cântare. Când o cânți în inimă și în viață. Când o cânți, capătă-ți vederea să te umbi de Duh Sfânt. Noi știm să ne rugăm frumos lui Dumnezeu. Dar întâlnirea cu Dumnezeu este când Dumnezeu îți împlinește rugăciunea. Când Dumnezeu îți împlinește, capătă-ți vederea să te umbi de Duh Sfânt. Noi știm să vestim cuvântul lui Dumnezeu, să predicăm frumos, dar fratele meu și sora mea, cuvântul lui Dumnezeu este, sau întâlnirea cu Dumnezeu este, după predică. Cum o trăiești, cum o împlinești, cum o faci, cum rămâne practică în viață. Întâlnirea după predică este, capăteți vederea și te umbli de Duh Sfânt. Să ne ajute bunul Dumnezeu, să ne umple Duhul lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu și pe noi. Nu de mult am găsit o predică a Părintelui Calistrat. Și spunea foarte așa întristat. Noi mergem la mormântul Părintele Arsenie Broca câte 60, 70, 80 într-un autocar și mergem 50 autocare. Mergem la mormântul Părintele Arsenie Broca, ducem acatiste, lăsăm bani să facem pomeniri, acatiste, ne atingem de cruce. Dar ne întoarcem acasă tot așa cum am venit. Pentru că dacă nu ne schimbăm viața, ne ajungem la starea să te umbi de Duh Sfânt, a mers degeaba. Și adaugă, merge la mormântul Părintele Arsenie Papacioc, facem același lucru, lăsăm acatiste, ne atingem de cruce, dar ne întoarcem acasă tot cum am venit. Adică, dacă nu ne schimbăm viața, nu ne folosește nimica. Pentru că cuvântul Domnului este întâlnirea cu Dumnezeu. Nu merge numai până la Sfânta Biserică, nu merge până la Sfânta Mănăstire, nu merge până la Sfânta Adunare, ci merge de la Biserică până în Cer. De la mănăstire până la Hristos. De la adunare până la Dumnezeu. Aceasta ne cere Dumnezeu. Întâlnirea cu Dumnezeu. Capătă-ți vederea și te umbi de Duh Sfânt. Să ne ajute bunul Dumnezeu. Să pune și să crești pe inima noastră. În vremea războiului mondial, un grup de evrei a venit la un mare rabin, un învățat al lor, și întrebau, ce să facem? Milioane de evrei sunt arși de vii. Milioane de copii, de femei, de bătrâni, copii, toți sunt arși în crematorii. Ce să facem pentru poporul Israel? Bătrânul acela le-a spus, dacă știi cine ești, știi ce ai de făcut. Și a luat le-a luat Scriptura și a citit din Scriptură.
Voi sunteți o semințe aleasă, un popor al lui Dumnezeu. Voi sunteți aleșii lui Dumnezeu să faceți fapt, să arătați faptele minunate lui. Dacă știi cine ești, știi ce ai de făcut. Fratele meu și sora mea, dacă ești un frate ortodox, un frate al Bisericii lui Dumnezeu, un frate al lucrării aleasă lui Dumnezeu, dacă știi cine ești, știi ce ai de făcut. Așa spune cuvântul. Și care este lucrarea de făcut? Capătă-ți vederea și te unde Duhul Sfânt. Să ne ajute bunul Dumnezeu. Să scrie Dumnezeu și pe inima noastră. Când eram copii, noi cântam foarte mult o cântare. Vestea peste tot se sune. Tot Ardealul se răsune. Tot Banatul se răsune. Să ne răsune Vărișoara se răsune. Pentru că era vestea peste tot se sune. Atunci în inimile noastre vestea peste tot se sune. Vestea este vremea să răsune. Peste tot se sune și Vărișoara se răsune. Și Banatul se răsune și Hațicul se răsune. Pentru că este vremea. Așa zice asta, fratele meu și sora mea, să te umbli de Duhul Sfânt. Capătă-ți vederea să te umbli de Duhul Sfânt. Aceasta e întâlnirea cu Dumnezeu. Aceasta ne dă Dumnezeu, aceasta face Dumnezeu, aceasta lucrează Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu. Să ne întâlnim și noi, să găsim și noi pe Dumnezeul acela. De lucrarea aceea sfântă care spune, capătă-ți vederea să te umbli de Duhul Sfânt. Ca să te întorci acasă cu adevărat, un adevărat om al bisericii, un adevărat om al oastei lui Hristos, un adevărat om al lui Dumnezeu. Caut un om. Caut un om. Caut pe văzătorul, strigau niște oameni străini. Caut. Eu sunt acela, le spune Samuel. Fratele meu, sora mea, tu, dacă vii azi și chemi inima ta și caut pe Iisus, caut pe Hristos, va apare în fața ta, va veni în fața ta. Eu sunt acela. Să te ajute, Bunul Dumnezeu. Să-L găsim pe acela, pe Iisus, pe acela care spune și ție capătă-ți vederea să te umbli de Duhul Sfânt. Mulțumim pentru stările acestea, pentru bucurile acestea, pentru biserica aceasta, pentru că încă este o biserică vie, pentru că încă e o adunare vie, care îl cheamă pe Iisus, îl caută pe Iisus. Ca și aceia străini în cetatea aceea, când vine trata pe Samuel, caut văzătorul, caut pe Iisus, caut biserica, caut adunarea, să țină Dumnezeu, să binecuvânteze Dumnezeu satul acesta, Vălioara și oamenii aici și biserica aceasta, ca fraților să mergem până în cer căutându-L pe Dumnezeu. Să ne întâlnim în cerul, în împărățiarea lui Dumnezeu, căutându-L pe Dumnezeu și cântându-L Dumnezeu cântarea aceea pe care numai îngerii o știu. Să binecuvânteze Dumnezeu biserica aceasta, pe Părintele și adunarea de aici. Ca așa cum ne vedem acum, să ne vedem și în cer. Slăviți să fie Domnul. În numele Tatălui și a Sfântului Duh.